Bine ați venit, dragilor, din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada cuprinsă între 27 aprilie și 3 mai. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Capricorn, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Vreau să le mulțumesc celor care sunteți deja aici, care mă susțineți și care ca de fiecare dată îmi transmiteți gesturile voastre de apreciere, gândurile voastre bune, comentarii frumoase, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit. Iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut maniera în care eu fac lecturile, nu ezitați, dragilor, să vă abonați și, desigur, să susțineți. M-ar ajuta tare mult acest canal cu un simplu like. Haideți să vedem acum care este situația sau ce este important de știut pentru voi în acest sfârșit de aprilie și început de lună mai. Și pe planul muncii avem o energie, aș zice eu, să știți că persistă 3 zodii foarte puternic: Rac, Săgetător și Berbec. Bun, revenind la partea asta a muncii, aș spune că, într-adevăr, la locul de muncă, în colaborările voastre cu alții, cu asociații voștri, sunteți aveți așa idei foarte bune, sunteți destul de creativi în cum să procedați, cum să faceți lucrurile, doar că cumva acțiunile voastre nu sunt la fel de practice. Să zicem că sunteți foarte buni pe a scoate idei, dar un pic mai slab în a le pune și în practică. Da? Chiar dacă ideile sunt bune, chiar dacă gândurile, sfaturile, intențiile voastre sunt lăudabile, sunt pozitive, totuși există o carență în a le pune și în practică. O să vedem acum ce ne spune și tarotul. Pe partea bănuților avem un risc major, care trebuie să vă spun că va depinde foarte mult de voi, dacă veți profita de o situație benefică al minteri, dar care implică un risc. În obținerea poate a unei sume de bani, da? Bani prin risc, dar și prin expansiune. Orică vreți să investiți în ceva îndrăzneț sau investiția în sine este îndrăzneață, este adevărat, arată șanse mari, câștiguri rapide, dar de asemenea poate arăta și pierderi rapide. Există totuși, să zicem așa, o volatilitate destul de ridicată. Contează foarte mult cum o faceți. Contează foarte mult cum o faceți. Nu o faceți impulsiv. Nu luați decizii impulsiv în ceea ce privește banii. Că există șansa să câștigați, da, dar în egală măsură există și șansa să pierdeți, pentru că este un risc destul de mare, pe care dacă îl veți manageria calm,
cu studiu, cu obținere de informații, chiar poate să vă aducă beneficii destul de consistente. Nu luați decizii impulsive, negândite, să vă aruncați așa cu capul înainte, când e vorba de bănuți. Pe plan relațional, sentimental, pentru cei care sunteți într-o pereche, sunteți precum un vulcan care erupe. E posibil să vă impuneți punctele de vedere într-o manieră pe care n-ați mai făcut-o până acum. De asemenea, există o pasiune intensă în interiorul vostru, dar există și decizii foarte rapide, răspunsuri foarte rapide vis-a-vis de celălalt, de partenerul vostru. Aveți acel impuls al berbecului, eu decid când și cum și în ce fel. Este o energie a berbecului care vă face mai impulsivi, vă face să aveți reacții probabil mai negândite. O să vedem și cum se dezvoltă acest aspect. Este o energie care, voi fiind o zodie de pământ, sunteți mult mai așezați, s-ar putea să vă cam dea de furcă această energie bruscă de foc. Cei care sunteți singuri, o avem pe Hecate, care vă și reprezintă zodia. Hecate vine cu foarte multă selectivitate atunci când vă alegeți o persoană să intre în viața voastră. Simțiți atracție în special pentru persoanele mature sau stabile. Nu vă implicați, sau cel puțin nu în această perioadă, nu o să vă implicați cu persoane care gândesc imatur, care, cum să spun eu, care nu merge pe aceleași principii ca și voi. Veți fi foarte selectivi. De asemenea, Hecate poate vorbi și de o perioadă de singurătate pentru a vă clarifica ceva karmic, de ce nu? Să vedeți de ce mi se întâmplă, de ce se repetă anumite tipare în ceea ce privește relațiile voastre sentimentale. Da, poate să fie și o perioadă în care să analizați acest aspect. Haideți să vedem ce ne spune tarotul și ce vine pentru voi, dragilor din Capricorn, în perioada 27 aprilie-3 mai. Știți că, într-adevăr, aveți o energie destul de războinică în această săptămână. Destul de războinică. Este Marte, care se repetă chiar de 2 ori. Asta înseamnă acțiune, energie, motivație, maniera în care voi înfruntați provocările vieții, curajul. Ne poate vorbi de asemenea și de acel instinct de supraviețuire. Haideți să vedem. Marele preot, regina de monede, 10 de monede, 10 de bâte. Haideți să începem cu prima dată pe partea asta, să dezvoltăm un pic partea asta profesională. Avem Marele Preot, zodia Taur, o altă zodie de pământ. Aici avem zodia Rac, care e mai insistentă.
Poate că unii dintre voi chiar aveți poate ascendent în Rac sau Taur, sau are legătură cu alte persoane. Aici voi adaptați. Ce ne spune Marele Preot? Marele Preot pe partea asta a muncii îmi spune că veți încerca în această săptămână să urmați anumite reguli bine stabilite, anumite proceduri la locul de muncă. Veți încerca să respectați un anumit regulament, o anumită politică internă, un anumit standard de calitate. De ce? Pentru că cumva nu vreți să respingeți nici ideile noi care vin înspre voi și e posibil chiar să vă fie impuse aceste reguli de către un personaj, un șef care gândește foarte tradițional și pentru care anumite reguli de bază sunt foarte stricte și de neîncălcat. Ori chiar voi sunteți poate în această postură și nu acceptați niciun fel de abatere de la anumite reguli. Așa cum bine am văzut, există tentația ori voi, ori alte persoane din colectivul vostru în care vă desfășurați munca, care într-adevăr vin cu tot felul de idei sau voi veniți cu idei bune de-al minteri, dar care posibil să nu aibă o structură practică de data aceasta, pentru că Marele Preot vine și spune, știi, eu nu mă abat de la regula asta, pentru că asta e o regulă care îmi susține o bază și nu pot fi înclinat către alte idei care nu mi oferă această bază. Așa că, într-adevăr, e posibil totuși, să nu puneți în practică aceste noi idei care poate vă vin vouă, pentru că nu le vedeți așezate, nu le vedeți cu o bază stabilă. Pe partea bănuților, cum bine am văzut, implicarea unui risc, avem o regină de monede. Aici puteți fi foarte bine voi, vă reprezintă și se pare că veți reuși să administrați foarte bine bănuții, resursele. Și acest lucru vă conferă o stabilitate, o anumită siguranță materială, cumva gestionarea asta într-un mod inteligent a bugetului, chiar și atunci când vreți, poate, nu știu, să cumpărați ceva care costă un pic mai mult, o faceți într-un mod prudent și lucrul ăsta vă ajută chiar să câștigați. Cum bine am văzut aici, există o șansă pe cât de mare, pe cât de bună, pe atât de riscantă. Faptul că voi sunteți prudenți chiar poate să vă aducă un câștig material și în felul acesta chiar să simțiți așa că parcă vă mai reveniți, cel puțin pe partea asta a finanțelor. Este foarte interesant aici la cei în cuplu, cei care vă aflați într-o relație. Avem acest vulcan, avem această energie impulsivă, dar avem și un 10 de monede. Acest 10 de monede îmi spune că există, cred că vă face bine, paradoxal. Energia asta de faci ca mine, spui ca mine, poate să nu fie neapărat energia voastră. Poate să fie energia celuilalt. Și în cazul ăsta există, ori vă scoate din rutină, ori apare o presiune din partea familiei.
din partea familiei vis-a-vis de anumite reguli tradiționale care s-au format în respectiva familie și pe care voi v-ați cam săturat să le tot respectați. Și de aici să apară ori la voi, ori la partenerul vostru. Cert este că aici există o idee asta de a nu te mai conforma cu ceva care nu te reprezintă. Cu ceva care, pe care tu, în principal, nu îl vezi la fel cum îl vede și partenerul. Tind să cred că este vorba și de ceva legat poate de o moștenire a unuia sau altuia și de aici să apară, știi, la un moment dat explodez, nu mai pot, trebuie să spun de fapt care este părerea mea și nu știu eu cât de inspirație o să fiți, pentru că totuși vulcanul, nu știm bine, vulcanul explodează și poate să vină și cu daune morale sau de altă natură. Dar, de asemenea, acest 10 de monede care vă și reprezintă, tind să cred că lucrurile ori au intrat prea mult în banal, în cotidian, iar presiunea care poate veni din partea familiei pentru voi va fi cireașa de pe tort, ca să spunem așa. Va fi ultimul lucru pe care poate îl mai suportați și atunci energia asta a berbecului iese la suprafață. Eu aș zice totuși să aveți un pic de grijă, pentru că acțiunea este una în forță, impulsivă, care poate aduce conflicte spontane, așa, fără prea multe menajamente. Cei care sunteți singuri, am văzut bine, o avem pe Hecate, care îmi vorbește de atracția pe care voi o simțiți vis-a-vis de persoanele mature. Este foarte interesant că am un 10 de bâte aici. Și acest 10 de bâte îmi indică o perioadă în care voi ar trebui să fiți mai atenți la voi, în primul și în primul rând, și la felul în care voi gestionați relațiile. Este o șansă importantă faptul că voi sunteți mai selectivi, faptul că sunteți poate într-o perioadă de singurătate, în așa fel încât să vă clarificați, să vedeți de ce se repetă anumite lucruri, mai ales pe partea asta a vieții sentimentale. Paradoxal, asta chiar vă poate ajuta să învățați cum să vă organizați timpul, cum să vă organizați efortul înainte să vă implicați într-o relație. Totuși, bine ar fi să aveți grijă, vine și cu un avertisment acest 10 de bâte, acela de ideea asta de a evita o viitoare relație din cauza, nu știu, a grijilor, a presiunilor din exterior, da? Și lucrul ăsta să vă facă să vă simțiți prea obosiți pentru a vă deschide către ceva nou. Și aici trebuie să aveți un pic de grijă, dar este o perioadă în care voi cumva, cred eu că se încearcă în primul și în primul rând, vreți să vă lămuriți de ce, poate, cum spun mulți, Doamne, nu am noroc, Doamne, să am o pereche cum trebuie, sau nu am noroc în dragoste. Există ceva, poate repetitiv, pe care voi îl faceți și pe care voi trebuie să-l analizați, să vedeți ce este pentru a lucra la acest lucru, sau pur și simplu selectivitatea voastră, faptul că nu mai acceptați orice, oricui și oricum, chiar vă poate face să
cum să spun, o să vă obosească destul de mult sau să fiți mereu în gardă și în felul acesta totuși să nu vă deschideți către ceva nou sau către o altă persoană care poate chiar ar merita. Surpriza săptămânii, ce să vedeți, e cu arcanul vostru, care vine cu grija pentru bani, în primul și în primul rând, dar vine și cu anumite atașamente. În cazul de față, arcanul vostru major, de fapt, ne vorbește de a-ți da seama, de fapt, de ce te simți blocat, de a-ți da seama ce lecții ai de învățat, pentru că, să știți, această săptămână pentru voi e o săptămână în mare parte în care voi vă veți da seama, chiar și din punct de vedere karmic, cum am văzut, că sunt lucruri pe care le faceți și care, din păcate, nu schimbă situația. Poate să schimbe persoana, dar rezultatul cumva este cam același. Să vedeți unde ar trebui voi să mai lucrați, să mai resetați ceva. E posibil, nu știu, să rămâneți, de exemplu, într-un job doar pentru că vă asigură, nu știu, un anumit câștig bănesc, chiar dacă poate nu vă place foarte tare acel job. Poate fi un job stresant, poate fi un job destul de toxic, dar dacă este bine plătit, se pare că voi vă conformați cu acest lucru. Poți să-ți dai seama că poate unii dintre voi aveți tendința să cheltuiți pe lucruri care vă aduc o plăcere imediată sau un lux poate inutil și atașamentul ăsta sau ideea asta de a câștiga foarte rapid uneori face ca voi să intrați în situații financiare, așa cum bine am văzut, destul de riscante. Pe de altă parte, nu știu, relația, da, cei care vă aflați într-o relație, poate deveni nu doar cu multă, puneți pasiune în... Știți cum e că pasiunea asta poate fi direcționată în ambele sensuri. Putem vorbi de o pasiune pozitivă, o atracție față de cineva, sau să pui pasiune în momentul în care te ceri cu cineva, să o faci din tot sufletul. Da? Când îți impui punctul de vedere, să o faci foarte pasional, foarte cu o energie foarte puternică. În cazul de față, aș spune că realizezi că poate relațiile tale sau relația actuală este destul de complicată, poate din cauza geloziei, din cauza controlului, din cauza unor conflicte foarte intense. De ce? Pentru că unul dintre parteneri cumva poate încearcă să-l domine pe celălalt sau să-l controleze și atunci automat apare acest vulcan care erupe. De asemenea, poți realiza în această săptămână, dragă Capricornule, că există relații toxice, că de multe ori te lași purtat de partea emoțională și atunci când vrei să ieși dintr-o relație care nu-ți mai face bine, apare o mică dificultate din cauza faptului că vă obișnuiți așa. Iar la voi, cumva obișnuința are și un cuvânt de spus. Sunteți o soție cardinală care va lua inițiativă doar atunci când apar într-adevăr schimbări importante, dar până atunci se conformă cu situațiile. Chiar și cei care sunteți singurei, trebuie să aveți totuși, așa cum bine am văzut cu 10-ul ăsta de bâte,
să fiți un pic mai atenți la voi ca și persoane, la modul în care gestionați relația voastră cu o anumită energie. De ce? Pentru că puteți fi atrași în relații foarte intense, dar în același timp destul de complicate. Cu persoane poate cu o aură așa de mister sau persoane greu de înțeles, sau poate că unii dintre voi, dintre cei singuri, căutați o plăcere rapidă fără implicare emoțională reală. Se poate și acest lucru. Acum, cred că lucrul cel mai important cu care vine acest arcan major este acela de a-ți da seama de ce se repetă anumite tipare în relații, cum faci de intri în relații poate toxice sau în care atașamentele puternic exprimate de voi față de persoane care nu sunt potrivite pentru voi. Este o săptămână mai degrabă, spune, în care, culmea, aici avem energii de foc, dar cu predilecție acest vulcan, această energie a berbecului, pe voi, dragilor, chiar vă poate ajuta să și vedeți lucruri pe care poate până acum ori le-ați ignorat, ori nu le-ați putut vedea. Haideți să vedem și care este mesajul important pentru voi, dragii mei. Caută adevărul înainte de a apunta, înainte de a arăta cu degetul, a acuza, a învinui. Aici este mai degrabă un îndemn cum să spun eu, să aflați ce se află în spatele aparențelor. Nu vă apucați să acuzați, să învinuiți pe cineva înainte de a avea toate informațiile pe masă, pentru că s-ar putea ca acele informații să vă și surprindă. Și mai este un aspect important, să încercați în măsura în care se poate să vă puneți cumva în pantofii celeilalte persoane. De ce spun acest lucru? Pentru că odată ce ți se spune caută adevărul înainte de a arăta cu degetul, înseamnă că e cineva care ori nu spune exact cum stau lucrurile, ori există o influență din exterior care vă încearcă să vă ducă către o altă direcție, când de fapt adevărul este în altă parte și nu cel care vi se comunică. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și până data viitoare când ne vom reîntâlni, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt și lăsați ca pacea, liniștea, lumina, iubirea și credința să vă însoțească la fiecare pas.